Ioana a făcut poza. Ea i-a făcut ei poza? Da. În timp ce el era cu fata aia. Și a zis, bă, Gami, Nu e mai rău, nu e. cum arată prietena ei? Cum adică, cum arată? Brunetă, blondă? Da, e brunetă. Nu, la ce facultate e? E bună, mă? Ca să o dă că Zi dacă e oare bună. trece la față? Bă, și emisiunea... Și data trecută tot așa, am vorbit tot așa. Până arată rău, ce vrei să spun acum? Cum e poziția din poză? Cum Mă, stă? mă mai are și pe frigider. Am că na, Am multe bă, poze de-astea amuzante pe frigider, gen. Dar Aia e cum cea mai stă? amuzantă, Cum râdele apare aia. ea în poza aia? Ce se vede exact? Se văd sânii. A, deci nu e nud. Nu. n-are cum Câde, să mă, mănânc. că stau așa la Băi, păi n-are... Exact, da. Scotea și moțul. N-are cum. De ce dacă iese e logic? Am poză de ceva dulce. Mergând pe ce zici tu, nu are cum. Nu poate să mănânce cu tacomuri. Cum mănâncă cu tacomuri? Nu poate, da. Doar Vorbește așa de o lingură masă. furculiță. Când intervine și cuțit, ba. Păi și cum mă, bine de acord, Ioana, așa să stați voi cu poza Păi aia, asta cum se zic.